Astăzi vreau să vă prezint cele mai înfricoșătoare drumuri din Statele Unite și legendele lor, cum ar fi Clinton Road din West Milford, New Jersey. Locuitorii din zonă știu povești despre faruri fantomă care apar de nicăieri, urmăresc șoferii la distanțe foarte mici, iar apoi dispar. Dintr-o grădină zoologică abandonată ar fi rămas un soi de creaturi înfricoșătoare, dintre care una seamănă cu o căprioară albinoasă posedată. La Old Boy Bridge, podul băiatului bătrân, dacă arunci o monedă peste margine, se presupune că fantoma unui băiat înnecat ți-o va arunca înapoi. În plus, Clinton Road este considerată a fi un loc de culturi sataniste. Kelly Road din Ohioville, Pennsylvania, se spune că atunci când animalele aleargă pe drumul cunoscut sub numele de Mysteryville sau Mila Misterului, devin brusc aliniate mental și turbate. O locuitoare s-a plâns și de prezența unui băiat palid în zdențe, umblând prin curtea ei, înconjurat de o aură ciudată de culoare albă. Dead Man's Curve sau Curba Mortului din Clermont County, Ohio, prinsă între două șosele obișnuite, curba aceasta este atât de bruscă încât a provocat moartea multor oameni. În anii 60, un grup de adolescenți aflați într-o mașină a făcut un accident mortal. Unii oameni spun că și acum mai întâlnesc forme plutitoare ale mașinii alături de cea pe care a lovit-o. Alți locuitori pretind că au văzut un autostopist fără față, precum și trăsături cu aspect antic, de asemenea implicate în accidente din secolul trecut. The Devil's Promenade sau Promenada Diavolului, în apropiere de Hernot, Missouri. Această bucată de drum, situată între Missouri și Kansas, își datorează notorietatea aparițiilor bizare pe care se presupune că se produc în fiecare seară. Spooklight, de exemplu, este un ochi de lumină care clipește printre copaci pentru mult timp până soarele a apus complet. Este de obicei de culoare verde, dar se spune că își schimbă culoarea și dimensiunea, iar nimeni nu știe de unde vine. Potrivit unei legende, ochiul de lumină ar fi spiritul a doi americani. Un alt drum, ca Boys Scout Lane, alea băiatului cercetaș, în Stevens Point, Wisconsin, este vorba de legendele locale povestite despre un grup de băieți cercetași aflat într-o excursie cu cortul în anii 50. Într-o noapte, băieții ar fi fost omorâți de liderul grupului, iar fantomele lor încă bântuie drumul și apar la întâmplare, câteodată acoperite de sânge. Pământul din jurul drumului este în prezent proprietate privată și nu poate fi accesat de oricine, lucru care trezește și mai multe bănuieli. Un alt drum, Prospectors Road din Georgetown, California, este în timpul goanei după aur. La mijlocul secolului al IX-lea, când mii de bărbați săpau zi și noapte după aur, minerii obișnuiau să ucidă pe oricine care era avid la rândul său de bogăție și care se lăuda prea tare cu descoperirile lui. Se spune că una dintre aceste victime apare din tufișuri pe acest drum, pe jumătate pavat, șoptind în repetate rânduri: "Luați-vă mâinile de pe ce-am găsit!" Mona Lisa Drive, New Orleans, Louisiana. Se spune că un filantrop înstărit a donat banii necesari pentru ridicarea unui parc în New Orleans, cu condiția să includă statuia iubitei sale fiice Mona, care murise recent. Cu timpul, statuia a fost vandalizată de adolescenții care obișnuiau să-și petreacă timpul liber în parc. De atunci, o fantomă a Monei ar fi trecut pe lângă mașinile care circulau pe drum, gemând și zgâriind din dreptul scaunului de pasager. Shades of Dead Road, drumul umbrele morții din Warren County, New Jersey, are povestea cam așa. În timpul morții, pe lângă ceața densă și cerul de o strălucire inexplicabilă, oricine locuiește sau trece prin zonă are motiv să se teamă de o lumină albă ciudată care strălucește la marginea drumului.
Într-un loc numit Linnaeus Lane, legenda spune că dacă lumina devine roșie în timp ce este privită de cineva, această persoană moare imediat. Așa că aveți grijă cu drumurile din ziua de azi, pentru că nu degeaba se produc multe accidente grave. Macaron, yeah, macaron, no,